Bună ziua! Astăzi pregătim clătite cu unt. Avem nevoie de 3 ouă cu un praf de sare, 120 de ml de lapte, 100 de grame de zahăr cu un plic de zahăr vanilat, 100 de grame de unt moale, 200 de grame de făină. Batem ouăle cu sarea. Apoi punem zahărul și batem spumă cam 5 minute. După ce s-a schimbat culoarea, s-au albit ouăle și s-a topit și zahărul, punem untul. Mixăm bine până se topește tot untul, până se încorporează bine în aluat. Apoi punem făina. Și apoi laptele puțin câte puțin. Consistența este mai grosuță, dar așa trebuie să fie. Am încins bine gratița în care le coacem. Tindem puțin așa și le coacem pe fiecare parte câte 2 minute până se rumenesc. Când apar așa multe găurele, încercăm să o întoarcem. Așa, le coacem pe toate. Să nu le ardem, cu grijă. Când s-a copt, o scoatem și o punem pe cealaltă. Și așa le coacem pe toate. Nu le umplem cu nimic, sunt crocante de la unt și le rulăm așa. Cât timp sunt călduțe și le așezăm pe platou. Am ajuns la ultima, le-am copt aproape pe toate. Se fac mult mai ușor decât clătitele normale. Controlăm așa cât de gros vrem să fie aluatul cu lingura. Le-am copt fără pic de ulei. De la unt se cop foarte bine. Putem să le facem cât vrem de subțiri și obținem cât mai multe. Se mențin moi. Am obținut aproape 20. Ori așa mai subțiri am făcut eu sau mai groase. Facem după gust. De la unt se mențin moi, nu se usucă. Așa arată. Sunt excelente. Pentru aceste clătite voi face și un sos de caramel sărat. Avem nevoie de 100 de grame de zahăr pe care îl punem să se topească cu o lingură de apă. Peste zahărul ars punem 50 de grame de unt. Amestecăm să se topească și untul. Avem grijă să nu ardem zahărul prea mult, pentru că se face amar. Când ajunge la culoarea gălbui aurie, luăm de pe foc. Și apoi punem și 100 de mililitri de smântână lichidă pentru frișcă. Punem și puțin sare pentru un caramel sărat. După gust, cam un vârf de linguriță. Mai amestecăm puțin pe foc și apoi este gata până se îngroașă. Am mai fiert 3 minute, așa arată, s-a îngroșat. Îl turnăm într-un vas rezistent la temperatură. Îl lăsăm puțin să se răcorească, să se mai închege puțin și apoi ornăm clătitele. Clătitele le ținem acoperite cu o folie să nu se usuce până pregătim sosul. Le putem servi și cu sos de fructe sau cu sos de ciocolată sau cu fructe, cu zmeură, cu orice. Ca o sugestie de prezentare este și cu sos de caramel. Sosul de caramel se va îngroșa
după ce se răcește. Îl putem păstra în frigider cu capac, îl putem consuma cu orice, cu înghețată, la orice prăjitură. Când tragem așa cu degetul pe lingură, sosul caramel trebuie să nu curgă dintr-o parte în cealaltă, ca orice sos bine înghegat. Așa arată clătitele cu sos de caramel. Încercați și această rețetă, se fac foarte ușor, se fac mai ușor ca cele normale și sunt foarte gustoase. Poftă bună!